Odată ce am ieșit pe scenă, am știut că nu mai pot să fac altceva. O să fac balet toată viața. Eu o cunosc de când a intrat în teatru. Era extrem de la locul ei așa și sorbea de noi fiecare vorbă și ea era extrem de atentă la tot ce îi spuneai. Cred că am fost înclinată spre balet, dar nu știu dacă a fost decizia mea. Când ești atât de mic, nu cred că ai așa o capacitate de decizie. Mai mult părinții sunt cei care te îndrumă. Mi-aduc aminte că făceam balet în spirit ludic. Tot era o bucurie, mi se părea foarte ușor la început. Mai târziu am înțeles că trebuie să muncesc foarte mult. Baletul este felul ei de a fi. Și cred că se confundă existența ei cu dansul. Asta face, asta îi place să facă, să vede când ce realizează că îi place să facă. Și asta îi dă și forță să meargă mai departe. Atunci când dansezi, practic folosești fiecare parte a corpului, fiecare mușchi. Oricât de mic ar fi, e foarte important și în momentul în care te doare ceva și ai o problemă, îți dai seama că orice mică mișcare folosește partea respectivă a corpului și practic nu poți să treci peste decât să te repari. Și atunci este cel mai greu să îți stopezi ambiția, să hotărăști tu că e momentul să te oprești și să ai răbdare până trece problema. Asta e foarte greu. Am avut o problemă de sănătate. Am rupt o bucățică de os la un picior și m-am chinuit foarte mult pentru că nu știam ce se întâmplă. Din analize nu era clar. Am stat aproape 2 ani pe margine și nu am crezut că o să revin. Marea mea speranță era să merg normal, nici de cum să mai dansez. Deci a fost o perioadă foarte dură pentru mine. Pare așa fragilă, însă ea are o putere de muncă ceva incredibil. Ea, fiind o persoană extrem de tenace, ea o să treacă peste toate astea, strânge de dinți, o doare și mai departe, că asta e profesia, n-ai cum să faci. Nu știe nimeni din sală că pe tine te doare de nu mai poți un picior sau mijlocul și tu zâmbești toate și mai ales că ești și primul balerinan. Cred că fiecare dansator are cel puțin așa o perioadă și crește foarte mult el ca dansator după o perioadă foarte grea. Apreciază cu totul altfel și dansul și scena. Ladies and gentlemen, this evening performance will start in a few moments. We are kindly asking you to take your seats in the audience. Ce mai
Aplauzele te fac să te simți extraordinar și cred că fiecare om caută asta în viață. Nu știu dacă sunt conștienți cei din public, dar sunt foarte importanți. Când simți că i-ai luat cu tine și când te aplaudă, deja dansul tău devine de 10 ori mai bun, cel puțin. Cred că prin dans poți exprima mult mai mult decât exprimi prin cuvinte. Ai o mai mare libertate, muzica te ajută foarte mult, amplifică tot ce simți. Culmea este că noi, dansatorii, dansăm destul de puțin în viață. E treaba și de grotă, mă, stai să vină grotă. E cumva o scăpare, poți să spui orice se întâmplă neplăcut în lume, vii aici, ai baletul tău, ai bara ta, ai locul tău pe bara ta, asta e foarte important, îți dă o siguranță incredibilă. De asta orice balerin e distrus când îi iei baletul. Îi iei efectiv covorul de sub picioare, îl tragi. Pleci cumva cu rolul acasă și te gândești iar și iar și iar la rolul respectiv. Într-adevăr, rolurile sunt din altă epocă, nu sunt actuale, sunt din alte timpuri. Dar sentimentele prin care trec personajele respective le întâlnești în viața de zi cu zi, sunt aceleași. Se întâmplă și azi și mâine vor fi aceleași. N-am plecat cu mari speranțe, mai ales că eu nu am avut foarte multe calități pentru balet. Și nu cred că am sperat vreodată să ajung unde am ajuns, de fapt. Acum am început să am alte speranțe și alte așteptări de la mine. Acum sper la mai mult și în fiecare zi vreau mai mult și mai mult de la mine. Dacă îți place foarte mult ceea ce faci, nu mai simți că renunți. Îți face plăcere să renunți. Adevărul e că nu mai pot să am o alegere obiectivă, deci nu se mai poate. Știu ce înseamnă balet, sunt dependentă de balet, nu pot fără balet.